Salutare, salutare! Ai fac. Bun. Să pare că o să faci un lift. Am pregătit ce tot aici. Un bloc, un trapdoor, un railuri și mai încărcători. O să... Bun. Cât o să fie reclamă și să vă legăm. Deci... Nu? Foarte bine. N-am emoții, mă. Da, și mai au video pe internet. Și le pun... cu vocea mea sau ceva de genul. Acum... Și nu imit. Nu imit. Nu imit. Stai, un singur lucru care vreau să vă zic. Nu imit. Bun. 1, 2, 3. Puneți aici. Un bloc. Rail. Minecart. Îi dați drumul. Deschideți ăsta. Ups. Deschideți ăsta. Pică Lora. Sau puteți puse aici. Perfect. Ăsta o să stea. Vă uitați în el. Și nu știu că vreau. 1, 2. Bun. Bun. Roade, doamne, să fac de multe. Aici. Perfect. Bun. Deci, uitați aici. Țineți pe ăsta, vă ridicați și dați. Uitați în fața unde e blocul ăla și doar săriți. Bine, nu chiar așa ca mine, că eu sunt mai bou așa de fier. Zic doar. Acum, n-ai ce să fel. Păi doar ce se poate întâmpla? Pac. Deci la apăsați pe amândouă săriți și să uitați. Să săriți acolo. Nu este lipsul. Pac. Liftul, bă, să mă nu pot să spăr cu sabie. V-am arătat. Era să se liftul cu sănătate. Ce bâtă. Da, liftul cu sănătate. Mă, era să idee. La cineva. În bine. Pam, să bat un pe ea. Ce să mai fac? Avem mai 4 minute. Nu știu ce să mai băgăm filmăm 24 minute. Facă. Până de ajuns să stai. Mor, satană, mor. Ei, satană. Și vreau să vă arăt ce am mai adăugat aici. Uitați. Am făcut o grudă macarul ăsta. Am băgat ochii de Herobrine.
Stați pe Herobrine, păi de-ai mâncare. Ei. Nu prea am putut. Nu, că mă ceva în capul ăla. Fucking weird. Să lăsați idei în comentarii ce să mai adaug aici. Nu știu, dar mai este cea mai mișto. Așa, 5 minute până la 10 minute. Diamante, vezi diamante? Diamante. Băi, eu nu speram să mă bucur un diamant. Un bloc nou. Volem diamantul, frate. Nu-mi foarte mie diamantul. O să opri. Că am văzut că am spart diamantul. Nu vrei diamante după rost că n-ai completat de spală. Pot să lasă clipă în puțin. În cauza voastră mi-am putat să găura asta. Tot clipă. Găura asta tot clipă. Cea mai mică zilă asta. Am făcut eu. Ca tântălache. Că nu trebuia să-l fac aici. Că nu m-am uitat. Că-s păpălit. Până în diamant. Perme, vă rog un chest. Că nu pot să-l deschid. Bușola! Mă urmă pe bușola. Mă duce bușola. Ce că le plăcă. Nu bate. În spate. În spate. Încoa. Ce faci? Nu cum faci? Hai mă pun pe ăsta. În spate.